Ukulelul tale. Da? Ce mai, că lipsește ceva. Tati, eu cu niște prieteni vrem ca să facem ceva cu we're really bored. Toți vrem ca să like bleach our hair. Bleach your hair? Yeah, like bright blonde, adică toții. Treaba ta, dar nu cred că o să stea bine. Dar poți să mergi să-l schimbi înapoi dacă este sau când crește. Nu prea poți să schimbi înapoi dacă îl bleach, că ți se arde părul. Și dacă încerci să-l colorezi, după aia se vede ca și cum ar fi burnt. Vrei să-l faci blond? Just Poți like să văd, randomly. dar nu cred că o să stea bine. Nu știu, să încerc, de ce nu? Da, ok. Și unde ți-l bleach? Încă peste tot, like the entire... Nu, dar unde? Unde? Unde este? Unde pot? Mai un... Da, duceți-vă împreună, găsiți măcar o anumită... Dacă vreți să Da. aveți fanul complet, mergeți cu toții în același... Da. No choice. Ok. Numai să... Chestia este că bleach-ul... Nu mai poți să vorbești, trebuie să aștepți să crească. Dar ce poți să-ți faci, eu îți recomand ție, în loc să-ți faci bleach, că ți-ar sta mai bine cu șuviță. Nu vreau șuvițe. Nu, pe bune. Vorbesc serios. Adică ți-ar sta mai bine cu șuviță, să-ți facă șuviță. Asta E o choice. Ok. E o